Tutorial cum să omorâm un câine, săracul. Nu să omorâm, numai să traumatizăm. Hai, mă! Haideți după Tudor! Văliu! Era să mă bag în Tudor. Așa? Asta plec. Am pornit la drum. Eu sunt pe drum și vin acum. Bani un foc. Acolo avem un foc. By the way, se va lansa noul trailer pentru Chapter 2. Stați, bă! M-am uitat. Bă, ce sprint! Valeu! Ioi! Nu vă imaginați și pe când. Uitați focul acolo. Stați, bă! Bă, deci nu mai pot diplomani. Valeu! Hai că mergem într-un final. Nu mai putem. Focul e acolo, dacă se vede. Stați, așteptați-mă. Cam lasă lumina. Și da, cam atât a fost și partea a doua. Happy Halloween pentru toți. Și na, like.